municipiul Fălticeni are loc un eveniment cultural de amploare, dedicat unuia dintre cei mai mari actori de comedie ai României, regretatul Grigore Vasiliu Birlic, care s-a născut pe aceste meleaguri, făcând parte din prima generație de absolvenți ai liceului Nicu Gane din localitate. Este vorba despre Festivalul Internațional de Teatru pentru Tineret Grigore Vasiliu Birlic, ajuns deja la ediția a treia. 7 zile de teatru de dimineața până seara, cu trupe din toată țara, cursuri de teatru și mari actori invitați la maratonul cultural. Veniți la teatru! Susțineți teatrul românesc! Draga Olteanu Matei a fost promotorul acestui festival, care a devenit deja o tradiție, iar actrița este și președintele de onoare al evenimentului. Nu mulți știu însă că cel mai important rol l-a avut un preot de la o mică parohie situată la aproximativ 10 km de oraș, la Hreațca. Numele lui este Liviu Mihăilă, iar majoritatea activităților culturale din Fălticeni îi se datorează. De unde a pornit ideea? De la imaginea în paragină a casei de cultură din Fălticeni. Observam că acea casă de cultură cade în paragină, era propusă spre demolare. Dacă intra aici, n-avei, nici nu se mai puteau face activități, nu se mai juca teatru în casă de cultură, nu mai, practic, cred că și șobolani erau pe aici. Cu sprijinul dragăi Olteanu Matei, preotul Mihăilă a reușit să pună în scenă prima ediție a festivalului, deși organizarea acestuia a fost catalogată încă de la început de către autorități drept o misiune imposibilă. Noi vrem să facem festivalul Birlic. Nu se poate face. Noi o să-l facem, pentru că până la urmă, o asociație are dreptul acesta să organizeze un festival. Președinte al Asociației Fălticeni Cultural, preotul de la Hreațca a fost salvatorul casei de cultură care poartă astăzi numele lui Grigore Vasiliu Birlic. În Fălticeni, în afară de Centrul Cultural Grigore Vasiliu Birlic, nu mai este nimic altceva despre Birlic. Noi știm unde a locuit Birlic, nu este o plăcuță acolo, nici măcar o străduță, cât de cât. Nu este numită Grigore Vasiliu Birlic. Și atunci, părintele a înființat și o trupă de teatru cu elevi de liceu din Fălticeni, trupa Birlic. Toți ne-am gândit, opa, un preot. Cam asta a fost reacția liceenilor actori când au aflat cine se ocupă de trupa de teatru, mărturisește Codruța Ciobanu, unul dintre cei mai vechi membri ai trupei. Au realizat în scurt timp însă de ce a vrut Dumnezeu această distribuție. În acest fel ne putem apropia mult, putem vorbi orice cu el și avem și, să zic așa, piele sus la Dumnezeu. N-aș fi jucat aceste roluri dacă nu era părintele. Fără părinte nu exista trupă de teatru. El este mentorul nostru, cel care ne aduce de fiecare dată cu picioarele pe pământ atunci când o luăm pe alte căi. Și a reușit să ne unească și să formăm o trupă incredibilă care și ne-a dus în foarte multe locuri. Ne ajută mereu, ne dă sfaturi și ne unește pe toți. Pentru noi a devenit un prieten spiritual. Iar prietenul în sutană nu i-a lăsat la greu și a bătut la o grămadă de uși pentru a le găsi micilor săi actori fonduri pentru a putea participa la cât mai multe festivaluri de teatru și le-a făcut rost chiar și de un regizor profesionist. Părintele Mihail este, cu ghilimele de rigoare, o figură a orașului. El este dublașul de un foarte rafinat om de cultură. El face aici lansări de carte, spectacole de operă, film, teatru, împinge efectiv și, din păcate, împinge cam singur. Au jucat de 10 de ori în fața publicului din Fălticeni, însă emoțiile sunt la fel de mari de fiecare dată și cresc pe măsură ce se umple sala de spectacol. Nu intră în scenă înainte de a primi binecuvântare din partea părintelui. Și, atenție, începe! Și acum, strigare! Prezenții și absenții! Cu această piesă de teatru, Caragiale Reloaded, membrii trupei Birlic au fost luna trecută la Sebeș, în județul Alba, la Festivalul Național de Artă Dramatică pentru Liceeni, Radu Stanca.
a obținut locul întâi, iar regizorul piesei, Gheorghe Balint, a primit premiul pentru cel mai bun regizor. Iar dumneavoastră, părinte Liviu Mihăilă, primiți drept premiu recunoștința noastră și aplauzele unui județ întreg care vă cere un bis și încă unul și încă unul.